Salutare tuturor! Astăzi da. Astăzi ne jucăm cu Andrei 2011-lea. Da, wow. O să facem o casă în Minecraft cu un mod și o să spargem casa. Da, am băgat niște money, un de ăsta update ca să un hack, nu un hack, cum se spunea, un mod ca să acum intru. Un mod în care să distrugem cu TNT-urile. Adică s-au băgat mai multe TNT-uri într-un maboi. Nu. Smut! Nu știu să vorbesc. În joc. Așa. Hai deodată, Johnny! Să nu uitați de like și de subscribe. Oi. Deci uitați TNT-uri. Andrei, hai să facem prima dată casa. Hai să facem casa, voi. Nu. Să las că băgăm direct. Hai. Așa. Bă! Ia, creeperelus. Băgăm de toate felurile. De felul. Da, smut. Deci smut la maxim. Filmez. Deci mama. Trebuie să luăm și un. Deci baboi. Stai puțin. Boi. Bă! Nu. Deci boi. Cum se chema, bă? Flint and Steel. Flint. Doamne. Ce-i, boi? Așa, baboiașul. Așa. Băi, triplu-i dublu. Cât-i TNT-ul ăsta cu creeper? Da. Ce Dodo? Cine-i Dodo? Dodo e un de ăla, un YouTuber. Mă cheamă Sirețios. Deci vorbești cu... Bă, tu chiar vorbești cu Dodorel, boy. Serios, tu... Am de astea. Uai! Ruri! Pum! Easy. Ce fac astea? Uai! Bă, boy! Hai, atunci o să facem. Uai! Ce-i? Ce? Așa? Bagă TNT-urile. Bă, zboară! Artificii! Nu cred, boy. Ne trebuie TNT. Așa? Da, am văzut TNT-urile. Hai să strâng asta. Așa. Ok. Ia să vedem. Ce e asta? Bum. Ce-i? Cu de-astea și aprind. Uai. Nici nu mi-am dat seama. Ups. Așa. Da. Wow. Deci bun. Ok, haide, uai. Bă, m-ai aruncat în apă. Wow! E o gaură neagră. Deci e o gaură neagră. Gaura neagră, omul negru. De ce a făcut ca Clorna? Deci, boy. Ce? Bă, dar nu-s Dodo. Nu, că nu.
Stinge. Ce să sting? Muncide pe așa trage aici. Ok, stai imediat. Imediat o... Bă, dacă ne luăm copyright, bă! Stai să punem stop. Doamne ajută. Deci m-a speriat că îmi dă copii. Și putem din câteva Da, doar câteva. Da, wow. Deci, câteva. Bă, faci vină. What? Bă, și lag. E de bun. De la mine. Băi, da, Cioceanis. De Cioceanis. Hai să mergem pe insula asta. Că stăm aici. Bă, îmi pare interesant ăsta. Ce e ăsta? Bă, hai la munte. Stai, Andrei, am găsit Lucky TNT. Am găsit Lucky TNT. Ia, cred că de asta. Nu? Nu? Se vede de unde ai... What? Deci s-a văzut totul. Nu, că... Băi. Da, Andrei, bă, cum trebuie să aprind cu petarde? Ce trebuie să fac să aprind cu petarde? Să țin apăsat pe ecran. Uai. Deci Lucky TNT zboară. Oh! Mă, ce? Lucky TNT? Da. Îmi dai și mie de iod. Unde ești? Andrei, Ioțu. Gata, te-am găsit. Uite aici. Da. Stai, mai pun. Niște TNT. Aoloi! Ți le-am lăsat acolo, poți să le iei. Nham. Wow. Ce, Dodo? Ce-ai cu Dodo? Nu, Dodo, să-ți dau bloc de pe mes. Silențiosul Ronaldinho. Uai, să țin? Wow. Zboară. Wow. Deci uite-te pe... Uai. Și asta. Nu. Urmează explozie. Ce? Bă, ce? Da, de ce le-ai dat pe... Chică, da, ne dă viață. TNT toxic. Bă, tu nu realizezi că TNT-ul ăsta se numește toxic? Cum ne dă viață? Deci boi. Nu, că e mai boi. Nu așa. Vreau să pun toate TNT-urile. Deci nu mai se poate. Deci înnebunesc. Hai să punem toate TNT-urile una lângă alta și după aia le explodăm. Bă! Nu. Am spus să nu dai foc. Ca să Nu, că-ți dau bloc. Bă, surd! Dă-le pe creativ odată, că era să dau cu pumnii în tine. M-ai enervat rău. Am spus să nu le puști. Deci eu mi-au toate TNT-urile din univers. Doamne ferește. Toate TNT-urile din univers. Ia-le. Nu mă interesează. Toate TNT-urile din
Și eu le iau. Uite, mi iau toate. Toate mi iau. Toate. De ce ai toate? Știu. Toate. Și eu le-am luat pe... Și ba, ba, ba. Bă, Eu văd ce facem asta în picior. de ce? De ce? Doamne. Da, eu sunt silențios aici, boysy. Ce suse? Maboiu. Nu. Baboiul e cel mai baboios. Deci, Andrei 2011 tu ești. Baboios e cel mai baboios. Andrei 2011. Da. Păi așa te cheamă. Andreiuț. Hai să vedem asta. Today. Ia. Ui. Stai, m-am luat Bagă mâna. din univers. Uite-te pe cer. Deci a dispărut în senin. No. Deci e posedat. E posedat TNT-ul. A dispărut, Deci șmecher. Doamne. Bagă mâna, șterge-l. Ce ai făcut? Ha. No, las. Ce ai făcut? Și mai avem. Ce? Hai să minăm. No, welcome. Frate, hai să minăm. Boi. Bă, am făcut o mină. Așa. Bă, hai la mine, te rog. De ce? Frumos, hai la mine. Stai imediat. Stai imediat ca să... E ce mutează tot. Stai puțin, imediat. Așa. Uai, Dita, mai TNT-ul. Boi. Nu. Așa. Băi, fac ea. Ce e jos? Bă, Andrei, uite-te pe cer. Oi! Deci, plin. Deci, nu. Am dat infectație în tot. Deci, nu. Deci, mega troll. Încă asta nu a explodat. Bagă, explodează. Se duce în aer. Deci se duce... Se duce în aer, bă. Andrei, vino să vezi cum se duce în aer. Teleportează-te la mine. Uite, vezi cum se duce asta în aer, încet. Nu mai explodează. Mă, ce? Boi. Haide. Nu mai explodează. Da. Hai să vedem. Deci explodează. Deci dacă nu explodează... Nu, că nu mai explodează. Bă, Andrei, nu mai explodează. Au. What? Și eu am luat... Mamă! Deci ne-a stricat telefonul. Astea. What? Tăzniță-l de avion. Nu mă explodează. Fă zi. Băi. Dar să duce în aer.
Lasă-mă mine, că-ți dau un pumn în cap. Uai, hai că mă pun să mă vadă lumea. Saci. 5 palme. 5 degete, nu 5 palme. Eu nu mai pot. Bad boy. Nu mai se încălzește. Explodează. Și boy, da. Deci, sper să vă placă acest videoclip. Stați puțin. Ui. Andrei. Nu am mine ce duce cei. Mamma mia! Deci, unde fugi? Unde fugi? Te-am văzut pentru un fragment de secundă. Aici era. Și ai fugit. Wow. Deci... Soi. Deci, Andrei m-a pus în lavă. Oh. Da, da, bă, nu mai fugi. Aci, boy. Uai. Deci, eu am făcut. Deci, da. Uite, stai, foloseam țintă. Am o idee. Dacă nu crezi, fii sănătos. Bă, deci boară. Nu. A dat creș. A dat creș. Bă, Andrei, a dat creș. Deci a dat creșul creșul. Uai. Deci dita mai lava cât ai făcut și tu ca mine. Deci am tricou prin unde nu intră soarele. Bum! Nu, că nu mai vreau. Help! Uite. Am lag. Deci am lag. Da. Sper că v-a plăcut bonuzia. Să nu uitați de like și de subscribe și pa, pa! Stinge-te filmare. Facem survival. Da. Tu O să mai facem episoade cu Minecraft, de ce nu? Hai, pa!